Doamnă, mă bucur că ați venit cu toții iară. Începe acum o nouă zi. Bună dimineața, copii! Bună dimineața! Vă rog să vă ridicați, da? Și acum o să cântăm un cântecel de înviorare, da? Ne amestecăm. Hai, amestecăm. Haideți. Schimbăm puțin locurile. Bravo, piticii. Nu, ne amestecăm. Hai, unul dintre celălalt. Hai, mai schimbăm puțin locurile. Nu facem treaba, da? Hai, schimbăm locurile. Bravo! Acum o să cântăm cântecelul Bună dimineața! Vă rog să fiți atenți. Piticii, vă rog să fiți atenți să cântăm Bună dimineața cântecelul, da? Hai, copișorii la mine, vă rog, urechișele deschise. Vă rog frumos. 1, 2, 3. Iepurașii s-au trezit, bună dimineața! Și copiii s-au trezit, bună dimineața! Acum puneți întrebări, un copil la celălalt, vă rog, despre anotimpul toamna, vă rog. Punem întrebări despre anotimpul toamna, ați alege un coleg și îl întreb ceva despre toamnă. Hai! Hai să vedem. Ce-ai făcut cu toamna? Copii, întreabă și vă răspunde. Hai, mai întreabă. Hai, despre toamnă. Hai. Ce se întâmplă toamna? Frunzele. Mai întreabă o dată. Ce se întâmplă afară toamna? Plouă. Tu pleacă păsări de călătoare, tu răspunzi întrebări. Ce găsim în livadă? Ce fructe și legume găsim în livadă? Oi. Se ofilez. Ce se întâmplă cu florile toamna? Se ofilez. Odată întrebi. Mere, pere, purturi. Ce se întâmplă toamna? Să vă spun câteva propoziții prin intermediul unui joc. Jocul se numește adevărat sau fals. Vă rog să vă ridicați ca să puteți fi atenți mai bine. Haideți, repede jocul. Jocul, repet, se numește adevărat sau fals. Da? Dacă propoziția este adevărată, voi veți ridica mânuțele. Dacă propoziția este falsă, Mateo, lăsați mânuțele jos. Iar propoziția Maria, care este falsă, trebuie să o transformăm în propoziție adevărată. Dar, piticii, hai să fim atenți. Toamna este anotimpul ploilor. Este atentă toată lumea? Cum este propoziția? Alexandra, tu nu știi? Și Dănuț? Cum este propoziția? Cum este propoziția? Ia spune-ne, Dănuț. Bravo! Adevărat. Mânuțele jos. Fals. Fiți atenți la mine, vă rog. Toamna ninge. Da. Fals. Mânuțele cum trebuie să le avem? Jos. Ia spune-mi, Andrei, o propoziție adevărată. Am zis toamna ninge, este falsă. Transformăm în propoziție adevărată, te rog. Bună dimineața. Azi v-am adus un joc care se numește Zâna toamnă a venit. V-am adus un material didactic. Ia, toată lumea este atentă. Un nor călător, merg în zbor. Uite o pasăre măiastră. Ia uitați unde este. Mâna pe fereastră. Nu puteți să scoatem mâna. Uite un nor călător, parcă zbor. Uite o apă cristalină. Prinde-mă de mână, ne prinde de mânuțe. La sectorul bibliotecă, copii, vă rog să fiți atenți. Vom avea de alcătuit propoziții cu ajutorul imaginilor. Da? Vă rog să fiți atenți pentru ca propozițiile să fie foarte corecte. Da? După aceea avem de făcut semne grafice după modelele care le aveți pe masă. Te rog să fii atentă, Andra. Iar la sfârșit o să spunem niște poezioare despre toamnă. Să vedem cine recită cel mai corect. Da? La sectorul știință avem de alcătuit imaginea cu ajutorul bucățelelor. Da? Deci din două imagini facem una singură. Da? Fructe și legume de toamnă.
Apoi așezăm copiii în mulțimi, fructele, legumele, apoi le punem în corespondență, adică o floare cu o frunză, da? O legumă cu o frunză, da? Un fruct cu o frunză. După aceea vom face câteva operații de adunare și de scădere. Aveți aici, copii, cifrele, da? Le aveți aici. Cât și semnele de adunare, scădere și egal. Spor la treabă. Ați înțeles ce aveți de făcut, da? Aici, zâna doamnă ne-a pus cartonelul în altă parte. Aici, la sectorul acesta, artă, avem de realizat un desen, copii, din imaginație. Fiți foarte atenți, te rog frumos să stai liniștită și să fii atentă, să știi ce ai de realizat, da? Deci, un desen din imaginație, bogățiile toamnei sau toamna cea darnică, da? Deci vă gândiți singurei. Apoi avem de lipit pe această coală de hârtiuța 4 fructe și legume, iar voi aș vrea să le faceți personificate apoi cu ajutorul creionașului. Le faceți ceea ce trebuie ca ele să devină personificate. Spor la treabă. Aveți și frunză. Mă duc să-mi ascult. Ce ați realizat? Ia zi, Maria. Aici, Ștefania? Ce ai desenat, Buiu? Livadă. În livadă, bravo. Tu aici, Sofia? Ce ai desenat, iubire? În grădină, da? Mai departe, ia să vedem. Ia zi, Tudor, am plătești o propoziție. Te uiți la imagine. Bate vântul foarte tare. Altceva ce poți să mai spui despre ce vezi în imagine? Bravo. Aici, Bianca? Spune o poezie despre toamnă, Mario. Te rog să fii atent, lăsăm planșele jos. Vă rog să... Sus pe deal și închidile, cât cuprinzi cu ochile. Fel, cireși, pruni, caiși și beri. Vii și meri, nenumărați, gustui pierși și ordonați, pe rânduri aliniați și frumos înconjurați, de luși bătări, rămuroși, care vara sunt numeroși. Pe rând de înfloresc, din flori roade pregătesc, iar din vară până în toamnă, fructele de tot înteamnă să mănânci pentru săturate, fiindcă toate sunt bogate în diverse vitamine, mai bune pentru tine, dar astea și trec iute. Și de aceea foarte multe. Mamele le pregătesc, pentru iarnă le gătesc, le transform așa cum pot în gem de ceată și tot pot. Bravo! Și aici, să vedem, și piticii. Acestea sunt fructe și legume, cum se numesc? Pe care personificate, sigur că da, bravo, vă rog să strângeți acum. Haideți să cântăm, sunteți atenți, un cântecel, a sosit pe dealul toamna. A sosit pe dealul toamna, cu frunze și flori. Copii, cântăm Bucurie și cântăm în cor. Fructe parfumate și legume toate, îți care primim și le mulțumim. Fructe parfumate și legume toate, îți care primim
ziua, dragi copii! Eu sunt Zuna Toamnă. Toamna, iată, nu-i părere, pune bune mere pe pere, pe struguri și guturi, după gustul nostru și cuia, de toate ne aduce și în zbor apoi se duce, iar la anul luminat va veni și mai bogat. Acum v-am adus un joc, iar v-am adus materiale didactice pentru un joc care voi îl veți desfășura. Spor la treabă! Hai de frumusețe, ia să vedem. Ia uitați, ia să vedem ce ne-a adus aici. Ia uitați-vă. Materialul didactic pentru jocul nostru care urmează, pe care urmează să desfășurăm. Am zis că jocul se numește Zâna Toamnă a sosit. Ea ne-a adus, copii, sarcinile de joc și regulile jocului. Sarcinile de joc sunt, de fapt, copii, acele lucruri, deci eu vă spun, trebuie să faci asta, asta și asta. Asta înseamnă sarcinile jocului, da? Ceea ce trebuie voi să faceți. Haideți să vedem ce ne-a zis Zâna Toamnă că trebuie să facem. Ea ne-a dat niște... O să-mi spună încă o dată strugure. Hai, cine îmi spune? 1. Deci 1, da. Rostim ceea ce vedem, strugure, da? Câte silabe are cuvântul strugure? Ia să vedem. 2. Strugure. 3, foarte bine. Vă rog să fiți atenți. Cu ce sunet începe acest cuvânt? Strugure. Ridicăm degețelul. Cu ce sunet, vă rog să fiți atenți, cu ce sunet începe cuvântul? Foarte bine. Sunetul se arată imaginea de toamnă sau nu? Da? Sigur că da, avem norișor. Ce mai avem? Ia spune Maria. Copăcei. Ce mai avem, Andreea? Căsuță, omuleț. Da, haideți să vedem acum, vă rog, care sunt echipele sau echipa câștigătoare. Haideți să numărăm repede. Unde sunt cele mai multe frunze? Legumele. O să spună o poezioară despre toamnă. Vă rog să fiți atenți. Maria Ciornea. Sunt acum struguri și mere, dar nu mai sunt trândunele. Multe flori sunt veștejite, frunzele sunt gălbenite, iar pomii rămân goi, s-a dus vara de la noi. Păsările au plecat, frunzele s-au scuturat, vântul suflă și ne zice, uite vine iarna rece, cu zăpadă și cu ploi, să ne pregătim și noi. Foarte bine. Să punem muzici de aceeași culoare. Steluța galbenă reprezintă întrebarea cine? Cea roșie și frunza, cu frunza care e pereche, Mateo, reprezintă întrebarea când. Haideți să... Vrei la Mariana? Ia fiți atenți. O să vă pun o întrebare care începe cu cine. Celelalte o să le puneți voi, da? O propoziție a cărei întrebare începe cu cine. Cine ne aduce fructe și legume? Vă rog să vă uitați în imagini. Desigur că da. Zâna Toamnă ne aduce fructe și legume. Cealaltă propoziție să înceapă cu când. Ia să ne uităm. Ia să vedem. Trebuie altcineva? Alexandra. Alcătuim o propoziție care începe cu când. Cu întrebarea când. Când se culeg? Ce? Merele. Cine răspunde? Ea răspunde Violeta. Când se culeg merele? Toamna. Acum o întrebare, o propoziție a cărei întrebare începe cu unde? Ia uitați-vă. Steluța verde. Ia să vedem. Hai, pune întrebare cu unde. Te uiți? Tu, Dănu, sau cine vrea? Unde crezi? Hai, ia zi, Mateo. Unde crezi legumele? Foarte bine. Răspunde, Mario, unde crezi legumele? Răspunde, Mario. În livadă, sigur că da, foarte bine, în livadă sau și în grădină, dacă sunt plantate acasă la oameni, da? Nu sunt plantate în spații mari, foarte bine. Această steluță are întrebarea de ce. Ia să punem o propoziție a cărei întrebare să înceapă cu de ce, să punem deci, o întrebare a cărei... De ce? Uite în imagine. De ce doamna pregătește mâncare?
Din legume. De ce pregătește mâncare din legume? Sigur că da. Și altă steluță maro. Hai, ia spune altcineva, Andrei, ia să vedem, sau Ștefania. O propoziție a cărei întrebare să înceapă cu ce? De steluța maro, trebuie să aibă, deci spune pe ea ce, da? Și aici este frunza pereche, ia să vedem. Zi. Ce fac rândunelele? Când? Toamna, ia spune tu, Sofia, ce fac rândunelele toamna? Foarte bine, haideți să aplaudăm. Acum, copii, vreau să realizăm o activitate de pictură, da? Ia vă rog să fiți atenți. Doamna v-a pregătit aici pe măsuțe ștampile din cartofei, da? Pe ele punem acuarelă și apoi punem pe pagina de desen. Prin amprentare obținem niște floricele, vedeți voi care. Cu aceste bufanele la fel facem. Le punem în culoare, deci în acuarelă, le muiem în acuarelă și lăsăm urma lor pe foaia de hârtie, da? Doamna v-a făcut și modelele, ia uitați. Apoi aici mai avem jumătăți de fructe tăiate, da? Da? Acestea sunt tăiate pe jumătate și la fel le amprentăm, iar urma rămâne pe foaia de hârtie. Deci, ia uitați-vă. Ia să vedem, Ștefania. Cum se numesc aceste flori care le-am obținut prin amprentare? Ia să vedem. Cum se numesc? Cum se numesc? Ștefania? Uite, zic, cum se numesc florile astea care le-am obținut prin amprentare? Zic, tufănele, foarte bine. Deci toată grupa a făcut tufănele, da? Bravo! Aici, prin amprentare, am obținut fructele de toamnă. Nu, Bianca, ce fructe sunt? Ce fructe sunt astea, jumătăți pe care le-am? Și sferturi. Ce fructe sunt? Zic. Și butui, bravo, bravo. Și aici, prin amprentare, am obținut ce flori? Cum se numesc florile astea? Crizanteme, bravo, Bitici, bravo. Atâtea culori, pământul arată ca un buchet de flori. Acum s-au dat seama ce așteptau de fapt. Toți așteptau toamna. Bravo, bravo. Hai, ia coșurile tu și le ții, da? Ia coșurile tu. Bravo, te ridici frumos. Dragul meu curcubeu, te-am așteptat mereu. Cu ale tale culori invidiate de sori, măcar un anul timp să poposească, cu mantia mea cerească. Mi-ai dăruit splendoare de culori. De astăzi, ceața mea brusa norii, s-o risipi pe cei 4 zori. Sau vor fi doar fiori, peisaje multicolori. Și acum, din cupărul băgat de toamnă, bogății de seamă. Bravo, bravo. Alexandra? Zalzumale, e concet de legumele mare, mare. Restul, tobosat, e bunițunul globosat. Cioga o fac gustoasă și sigurința salată și mai bună friptură de măpuia ca niciună. Vedeți cine spune tare? Bravo lui! Cine a spus tare? Bravo! Mateu, bravo! Se cunoaște că și-a mâncat pachetelul. Grele și furnica puțin în față. Dați-i și Fiora. De ce v-am dat pe mea vecin? Gata, gata, nu vă bunică, nu te supără. Tradiția asta vară, când puneam provizii în cămară, tu cântai, draga zi. Spune-mi, dar acum ți-e bine? Spune-mi, dar acum ți-e bine? Cri, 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 doamnă, cri. Care sunt mihine căjit? Stai, nu. Rugătea bună Maria înainte de Crăciun.
o putere și o să adun o găunță cât de mică, ca să nu mai cer la vecina mea funică, fiindcă nu dă niciodată. Și apoi umple lumea toată, că m-am dus și am cerut, dar cum s-a isprăvit, cri, toamnă gris, tare sunt mic și necăjit. Du-te, cântă. Du-te, cântă și cerșește în altă parte, pleacă de la fereastra mea. Cântă în altă ușă, poate vei primi ceva. Marcoveț, Andrei,